Sunt tineri, talentați și dedicați rocului, așa îi putem descrie pe cei 5 adolescenți din trupa 13 cuvinte care vor participa în acest weekend la un festival din Dobrici. Formația face parte din marele proiect High School Band și este prima care a fost selectată să participe la un festival din afara țării. Este prima noastră ieșire, ca să zic așa, afară din țară, cu o trupă din proiectul High School Band. A fost așa o chestie, când am primit invitația, wow, deci am ajuns și să facem pasul acesta, am să facem și pasul ăsta. Cum ați fost selectați? La acest festival există o categorie până în 15 ani, iar trupa pe care o avem aici, 13 cuvinte, se încadra în acest criteriu, cântau muzică rock până în 15 ani și sunt destul de profi, ca zicem așa, ca să participe la un festival. Chiar dacă au doar 15 ani, adolescenții se împart între școală și repetiții, iar piesele sunt compuse chiar de ei. E mai greu pentru că avem teme, mai trebuie să învățăm și pentru teze, teste, încercăm să ne obișnuim. Ce înseamnă muzica rock pentru tine? Înseamnă mult, adică datorită muzicii rock ne-am gândit să facem și această trupă. Ne inspiră. Mi-a plăcut foarte mult și trupa înseamnă foarte mult pentru mine. Este un mod de a mă exprima, cred, și mă simt altfel când știu că am ceva de făcut în timpul liber decât să stau, nu știu, la calculator sau să mă uit la televizor. Știu că trebuie să vin aici și îmi place foarte mult ceea ce fac. Pasiunea pentru muzică îi determină să petreacă ore în șir la studio și speră să ajungă și în țara de origine al rock-ului. Cânt, aș spune eu, de 2 ani, pentru că am început prima oară cu chitara și m-au atras mai mult tobele. A fost pur și simplu o revelație, un talent așa. Nu știam, l-am descoperit punând mâna, pur și simplu. Și da, tobele înseamnă o groază pentru mine, înseamnă libertate, exprimare. Tu ești încă la liceu, da? Da. Te gândești să urmezi niște cursuri? Da, mă gândesc să ajung undeva prin Anglia, poate ajung cu formația, pentru că este mult mai multă industrie muzicală acolo, multă cultură. De la ei a pornit rock-ul, practic. În ceea ce privește festivalul de la Dobrici, tinerii s-au pregătit intens și speră să se claseze în primele 5 locuri. Suntem gata. Sperăm să fie bine. Să ieșim cel puțin pe primele 5 locuri. Trupa 13 cuvinte face parte din proiectul High School Band, care cuprinde mai multe trupe. Cei care au demarat programul sunt artiști care doresc să promoveze cultura muzicii și să le ofere tinerilor o șansă de a se face cunoscuți. Am convenit că trebuie să oferim tinerilor de aici șansa să creeze muzică, să înființeze niște banduri, să pornească de mici, pentru că e o disciplină care se învață de la 6 ani, poate chiar mai devreme. Vrem să repunem Constanța undeva pe harta orașelor în care există cultură. Din păcate, nu prea avem parte de așa ceva în Constanța. O singură sală de expoziții, nu vreau să intru în politică, dar suferim. Artiștii din Constanța suferă din cauza că nu există medii în care să se promoveze bunul gust, artistul, lucrurile astea care țin de sensibilitate, de suflet, de creație. 13 cuvinte nu este singura trupă rock din România care a fost selectată pentru acest festival.